fac cu puști, așteptați aici. Simon, nu așa, cu lateral dat, nu așa, că dacă îți dau un trac acolo, e 50 de om deschis. Deci faceți trade-ul bună. Nu trebuie să dai un glon și 5. Lag, mai are cineva lag? Bate-te pe insula acolo, da. Oh, ia uite, vin aici. behind, guys, behind. Torceți pe aici, cine? TP-ul puteți să le dați altor? TVP-urile, aici. Dați-l pe ăsta din bază, vă rog. Bă, nu mă ajută nimeni, mă, fraților. TP-ul dați acum pe E100, dați pe E100 cu fac cu... Cristi, mută-te de acolo, eu nu ți le vezi că ne dau, din spate. Eu vor lăsa TP-ul dați pe E100 acum, frate. Ba, pula mea, joc. Joe, help, Dați-mi E100, țin pe E100. Adică dați cu lasă mă, câștigăm asta e ceva. ai câștigat, da. Am panicat în picăruta hackerele pe deal să dați. Dar n-am văzut cât e scorul. Lasă E100 la loc. Ce gâști, ce pula mea au jucat ăștia? 50 B-ul ăla și nimic. 50 Ce o face? Foarte. Ai apucat să dai ceva acolo? Cred că O, să am dat 2000. Cred că am dat 1000 aici. Hai, așa, Bravo, vreau să e. văd. I-am bătut și pe scuparții ăștia. De 2 ori. Azi. Uite, formație cu... Dați seama că n-au avut fluctul, l-au avut și medii. Ia uite, Ferin, 0 damage. Lapin 2300, mare vrasta 1500. Ce jucăm aici? Arde eu. Da, să-i cu owner-ul sau care e speța? În finală. Finala pentru provincie? Și după aia jucăm cu unul. Da. Trei 100, 1 3 5 5-uri, 3 baceaturi, restul autologare. Fără arti? Și o artă, bineînțeles. O arta. Arta, stă acolo. În primul a intrat. Eu l-am pus. Nu permite mă să nu vreau la... Bagă greule E3-ul. E100. Abia 100, frate. Și n-are nimeni E3, frate. Hai și iar mă lași la viol. Nu măi, frate, trebuie să faci push cu E100. Bagi altul E3, să-l violeze pe altul. Bag eu jagul. Nu e nicio problemă. M-a violat în bază acolo de m-ați ajutat nicine. Victoria contează. Da. De 5-uri băieți, E baceaturi. mă greu de ucis, că ăștia te-au ars. Te-au lăsat singur acolo. Da, frate, strigă ajutor, nimeni, frate, nu sunt Și ți-o dă toate. pe aia, cu victoria contează. Auzi, Pif, jucăm iar cu ăștia din Onyx, pe Proforovka. Ai, ai, Finală. ai. Ai, ai, ai. Al treilea meci. Ne dăm 3-0 în seara asta. Care trebuie să bag, mă, frate? Ai nu că l-am băgat. Cristi, Costi și DTT-ul. Vrei să joci DTT-ul? Ce bag? Autoloader, băieții mei 5 mai băgați un autoloader 2. TVP sau T57 sau 50 de? T57. Ai 3 T57. Bun. Mergem direct virul pe partea dreaptă. Poți să bag E4? Bagă E4. Ce zici tu? Pe cine? Bagă E4. hai. User joined your channel.
Mai e vreuna după asta? Sunt încă 3. Sunt o grămadă. Avem continuare pe Mais, avem Profurovca, finală cu Pe Prohorovca aia îmi trebuie E5 și 113 și Medi și un STRV și îi bat în SPCP-ul ăla. Nu, păi foc și eu să mănânc până atunci și revin atunci la următoarea. Aha. Să ai poftă. Mersi, mersi. Sunt curios, a fost marș de asta la meciul cu Mais? Da, mă, da. Și el, și Flerin, și Lavin. Am Doar văzut pe făcut mai, s-a strategia. fost ciudat, mă, că ăia cu 50 beurile erau încărcați când am ajuns noi cu TVP-urile pe deal. N-am crezut că Iau încă. 28 de secunde, 30 de secunde. Frate, erau dezorientați, deci nu știau, eram 4 tancuri și tras în pământ. Eu m-am dus acolo în stânga, frate, și vedeam în E100, nu mă deranja nimeni. Deci nimeni nu mă deranja, eu vedeam șotori în continuu, frate. Și eu la fel. Prea Am știe, văzut pe frate. 100 le-au picat în 5 secunde. Ei au făcut push-ul cu medile și cu heavy, le-au trecut toate 100 prin pe lângă mine și am ignorat pe mine. Și eu vedeam a trag cu damage. Au avut o treabă băieții. User joined your channel. Dar nu cred că Marius face, nu cred că Marius. Mă gândesc că face Nu, ăla care... papi face. Nu face Marius, că... Nu face ăla care face de obicei, cred. Da, papi o face, o să vedeți că a fost în echipă papi. Ei au două echipe care joacă constant. Al lui Papi și al lui Overwhite. Deci bine să crezi că aici sunt mai sus decât noi la campanie, bine, cu câteva locuri. Da, mă, dar și-a jucat. Primul sezon au jucat la fel pe puncte. Și dacă au două echipe cu care joacă cât de prost, au jucat tot strâng ceva punctișoare. Ca au rating cu calul nostru. Dacă nu mă înșel, 1200. Aproape, da, 1200 și... Nu stă așa O de să slab. aibă, ca skill nu ne... Măcar praful nu ne-l miroase. Păi strategia, mă. Și skill-ul. Clar, și skill-ul, da? Și strategia, face mult. Dar și jucătorii contează, nu neapărat strategia. N-am vrut să aseară, eram același număr de tancuri, eram tot la fel cu oia din RGT. Și ne-au bătut, ne-a făcut fenomen. Același tancuri, aceeași strategie. E 50 strategia, 50 cu skill-ul la jucător. Bătut fără discuții. Dacă alegi o strategie care îți face counter, poți să ai jucători buni, dar dacă deja ai ajuns în locul ăla și Păi când îți face counter și dacă ai strategie bună, te gândești, adică ca strateg bun, găsești o contră la ce fac ei, adică să găsești o soluție repede. Bun, aici intervin și jucătorii, frate. Iau decizii Da. capul lor care sunt benefice, nu multe variabile în ecuația asta. Eu iau decizia de a vărta ouăle. Bravo, mă, nota 10 pentru treaba asta. Ia arată-le, mă, pune-le pe canal aici să vedem. L-ai avut în gura seara, ce să mai, nu mai... Ah, da. Băieții ăștia de față, că ți-a zis și eu ceva. Iau copii mici ale. Vezi că nu mai zice nimeni nimic? Devine interesant. Nu zicem că avem și noi bile. Stai Ia, spuneți-le, mă, pe toți pe canal să vedem. Eram curios, da. Puneți, mă, pozele să vedem. Să vedem bilele, trotilele. Să vedem fiecare ce calibru avem. Asta e. Mi se spune mouse Intrați. când e vorba de calibru. Intrați pe mapa. Nu știu, eu sunt T92 dacă e vorba de calibru. Eu bag FV-ul stop strict. Auzi. Fiecare care mai de care mai E calibru. Panzer 100 și aia e. Ia auzi. Ionuțilă e light-ul ăla de la D4 de la germani, cum îi zice. Eu sunt mai rău, eu sunt light Vico ăla. Cornel cu... Panzer 38, nu? Panzer MC, eu Panzer MC. Mai sunt și iepuri din ăștia printre noi, știi? Ce ai făcut, mă? Foc automat.
O să vezi ce-mi cumpăr eu KV2 acum. Ăla altul de negru. Vreau mult mai devreme să-l iau și dacă tot vorbesc de calibru, să că avem ceva de făcut. Unde ne ducem cu T57 aici? Da, mi se pare că cel mai mare calibru din joc e T92 din câte știu. Cred că sau e... Conqueror. Nu, Da, PV-ul. T92 are. PV-ul parcă. Nu, T92. Stai și un pic, aveți. Ce vorbești, mă? Deci am dat cu normale într-un IS-4 2400. Sunteți toți pe Mantakis? Nu. De ce? Nu, eu nu sunt. Hai că ceva lipsește, câte 5 sunt. N-am pus ani. Ok, gata, am văzut. Deci avem 3 50 beuri, nu? 3 baciaturi. Câte 5 sunt? 3? 4. 3, ăla e 4. Autolodere? Da. Păi dacă de 100 vrei, nu, 2? Câte sunt 2? Ai 3. 3 T57. Sunt 3. 3 îmi trebuie. 3 3 100. T57. Deci 3 E100, 3 autolodere, 2 TD-uri, restul e 5-uri cu 3 baciaturi și o arti, da? Nu știu ce lipsește, pula mea, ce ne-am pus? Am pus mai mult, nu știu, în fine. E100, TD-urile, autoloderele, arta, Lipsește un 100. da? Un baciat care vine la colțul ăsta să țină spotul pe zona asta, da? Vii aici la colț și spotezi aici, zona asta, da? Te trece, te dai înapoi. Ăsta care face un spot aici, de 5 ori jucați pe jumate, baciatul o să fie cel din bază care ține spotul pe bază. E100 sus aici la colț, da? La colțul ăsta, țineți partea asta, da? Unul lângă altul frumos, un evantai, lăsați să vă pușeze. Vă pușează, o să iasă băjeții ăștia de pe colț un pic să balanceze situația. Da? Se joacă partea asta, e 5 dintre căsuțe, țineți aici. Eu o să fac spot pe aici, pe zona asta, dacă îmi scoate capul, e 5-urile, baciaturile, focusați partea asta, eventual baciaturile veniți, luați apația. User joined your channel. Da, deci E100 sus, ăstea sunt spotate aici, da? Ăstea cred aici. Și voi aici cât mai în dreapta, da? Mai în stânga. Unul lângă altul, un evantai, primul care iese, primul ieșit, primul servit.